know? Yes. You're Yeah. on your own. Okay. Perfect. And if it's too loud or like too Kopainza buže vulkotna. Prende mustvo Serbia. Ja, wir haben schon eine Automatik, der Rinker kaputt gut. Nickel Lippe? Bună ziua, doamnelor și domnilor, sunt Gabriel Marinescu, cel care va însoți în acest meci de fotbal european, pot spune. Ne aflăm la turneul Europeada, ediția 5-a, în Germania, mai exact în orașul Bredsted, și urmărim un meci românesc, putem spune. România este foarte prezentă la această ediție a campionatului european al minorităților, Europeada. Nu mai puțin de 5 echipe sunt înscrise. Avem echipa reprezentantă a minorității rome din România, condusă de antrenorul Marian Manea, capitalul Ionuț Păun, care fac acum poza de grup. Iată, și avem în față pe minoritatea cehă și slovacă din România, care se află și ei la acest turneu, deci sunt conaționali, vorbim, ne-am împrietenit cu ei. Este prima echipă din România cu care ne-am întâlnit în grupe. Ne aflăm la al 3-lea meci din grupe și ultimul meci de asemenea. Vom reveni mai târziu pe parcursul echipei noastre. Nu înainte de toate vreau să încep să vă spun că am ajuns la acest turneu, am aflat de acest turneu cu puțin timp în urmă, dacă stai să te gândești că turneul are loc la fiecare 4 ani, exact ca la Euro. Noi am aflat oficial anul trecut, prin toamnă, că vom participa și a fost timpul foarte, foarte scurt. Iată o poză de grup foarte frumoasă, cu toți împreună. Vin și cei din galerie și staff și mamele și tații și jucătorii accidentați. Gabriel Sava s-a lovit la ultimul meci foarte dur împotriva și ia uite un moment motivațional pentru echipa României de fotbal, care și ea joacă, și vă dați seama, este o bucurie imensă pentru noi. Fotbalul românesc, țara noastră România trăiește și iubește fotbalul. Încercăm și noi să ținem rangul de țară de fotbal, care respira fotbal,
și care miroase a fotbal, aș putea spune. Da, ce bucurie, ce meci frumos, suntem aici, deocamdată vremea este bună, perfectă pentru fotbal, e răcoare, a plouat ultimele zile foarte tare, dar azi se pare că Dumnezeu e cu noi și ne ajută să ne bucurăm de acest meci prietenos, printre altele. Revenim la ce vă spuneam. Ne așteptam ca acest campionat să fie unul prietenos și mai degrabă cu o tentă culturală, cu un schimb de cultură, de identitate și valori între minoritățile europene. De fapt, asta promovează și turneul, organizatorii turneului și mai promovează, bineînțeles, campania UEFA No to Racism sau Mute Hate Speech on Stadium, care vizează și atenționează discriminarea în stadioane, cântecele rasiste împotriva jucătorilor sau scandările ale uliganilor care au o tentă rasistă și rasială, ceea ce este foarte grav. Jucătorul efectiv, nu știu dacă ați simțit vreunul chestia asta pe pielea lui, dar e foarte frustrant și efectiv nu mai poți să joci în condiții normale dacă ura asta te cuprinde, discriminarea rasială. Toată lumea vorbește despre lucrul ăsta, dar atâta timp cât nu l-ai trăit pe pielea ta, nu poți să-ți dai seama despre ce este vorba. Așadar, începe meciul. Deci, Uniunea Cehă și Slovacă din România de startul. Arbitrii verifică ultimile detalii. O organizare incredibilă aici în Germania. Acest turneu, cum vă spuneam, este unul mult mai axat pe nivelul fotbalistic, adică cel puțin putem observa două nivele foarte diferite, extreme. Sunt echipe care au venit efectiv să-și prezinte minoritatea cu toate lucrurile bune pe care ea le are, toate valorilor lor și efectiv nu interesează, îl avem aici la minge pe Cristi Andrei, numărul 11, care a pierdut mingea. Totuși, pentru cei care ne urmăresc și mă cunosc, țin să precizez că nu cred că e pentru prima oară când comentez un meci, dar în condiții de-astea și la nivelul ăsta sunt onorat și mândru că pot să îmi exprim câteva gânduri și să împart cu voi prin această cale viziunea mea despre fotbal, despre ceea ce încerc să fac alături de alți colegi, de fapt de toți colegii care îi vedeți pe teren aici. Încercăm să construim un proiect care vizează mai mult educația prin sport. S-au făcut foarte multe proiecte pe educație, dar mereu au avut o tentă culturală, muzică, teatru, dansuri, modă și așa mai departe. Mă refer aici la etnia romă, bineînțeles, dar pe sport mai puține lucruri s-au făcut și acum se pare că s-au sincronizat planetele și o mulțime de oameni importanți, adică nu o mulțime, câțiva oameni importanți se interesează de acest proiect și ne-au susținut. Mă refer aici, în primul rând, la președintele Partidei Romilor Pro-Europa, domnul Nicolae Păun, care a avut încredere în noi și care ne-a spus de la început că va fi foarte greu, că mergem într-o competiție dificilă, dar noi am asigurat că vom înfrunta această luptă, vom merge acolo pe teren și ne vom lupta și credeți-mă că nu știu cum se vede de acolo din țară, prin diferitele filmulețe pe care au apărut pe rețele și difuzările meciurilor, dar să știți că fotbalul este un sport foarte greu, foarte fizic.
dacă nu ești un jucător atletic și în formă, în condiție fizică, este foarte, foarte greu. Și noi am dat de niște jucători foarte pregătiți. Nu aș vrea să spun profesioniști, pentru că regulamentul interzice clar că nu ai voie să ai contract de jucător profesionist, sau cel puțin dacă n-ai jucat în ultimul an, se poate. Am întâlnit jucători semi-profesioniști, cei care sunt gata să semneze în orice moment un contract profesionist cu un club profesionist, și vă dați seama că a fost un mare șoc. Noi care veneam efectiv, într-adevăr avem niște elemente din echipă care ar putea face față la acest nivel, dar sunt prea puțini. O echipă de fotbal 11 la 11, atenție că mulți, din ce în ce mai mult, lumea joacă fotbal pe terenuri mici, în 5 contra 5. Într-adevăr, sunt lucruri interesante, momente de joc interesante, dar nu se compară și nu are nicio legătură cu fotbalul 11 la 11, deci toată lumea își dă cu părerea, fotbalul știu, sunt fotbalist, dar în momentul când ajung pe acest gazon, pe acest biliard, și vă asigur că am avut parte numai de terenuri incredibile, cum vezi prin Liga 1 în România. Să revenim puțin la meci, să comentăm. Ionuț Păun a încercat din toate puterile să prindă această mice. Îl avem aici pe Matei Bumbu, care vine în apărare, și Bogdan Olteanu și el acolo cu un tac. Arbitru fluiră faul sau corner, nu știu exact. Se pare că este fault chiar în preajma careului. O primă fază periculoasă. Sper că m-auziți bine, sper că transmisiunea este ok. Am și eu aici un ecran care văd exact aceeași chestie pe care o vedeți. Okay. Și mă ajută să vă transmit și să vă comentez aceste imagini. Respinge bine ai noștri. Mingea revine și primul cap, David, portarul nostru. Îmi cer scuze, deci David Nedelcu, care vine din Italia, din Pescara, un tânăr extraordinar. Acum, ca să vorbim despre lucrurile care dor și o să vorbim despre scoruri, dar totuși eu îmi păstrez, adică pentru că am văzut ce s-a întâmplat pe teren. Matei Bumbu la minge, urcă cu un exterior, ratează din păcate. Da, am primit niște scoruri destul de dificile, dar dacă vedeați exact despre ce este vorba aici în direct, nu prin video, revin, nu știu dacă se simte aceeași chestie pe camere video sau în direct, dar vă asigur că nu. O ploaie foarte, foarte puternică la meciuri, vânt, condiții dificile, mai ales că încă noi nu am avut atâta timp să ne antrenăm, să ne cunoaștem, să urcă frumos aici, numărul 4, Burceanu. Așa l-avem pe Pica, legendarul Pica, care ne-a uimit de-a lungul anilor cu tehnica sa pe terenurile de fotbal. Și el prezent, s-a dăruit foarte mult. Imaginați-vă că este a 3-lea meci consecutiv în 3 zile de 90 de minute. Nu știu dacă efectiv vă puteți da seama ce înseamnă ca condiție fizică, ca musculatură, odihnă. Foarte bine deschiderea aici pentru Matei în față. Singur încearcă un șut extraordinar. Păcat, bravo, felicitări Matei. Asta redă viață echipei și nouă. Foarte frumos încercat, un șut plasat peste portar. Incredibil.
Superb acțiune, haide și în sfârșit vedem un meci mai echilibrat. Vântul bate puternic aici în Breasted, sunt deasupra stadionului, o priveliște extraordinară și ce frumos este fiecare orășel, chiar și de câteva sute, mii de locuitori au cât un stadion în care se strânge tot satul, toată comuna, orașul, se joacă în fiecare weekend frumos și fotbalul este prezent. Germania a reușit și Europa a dat ce șut aici de la capitanul echipei adverse și David încă o dată pe jos reușește să scoată. Terenul e foarte umed și alunecos și șuturile pe jos incredibil de periculoase. Asta a și încercat capitanul. O secundă. Capitanul Diana Vlad de la echipa a cehilor și slovacilor din România. Mă scuzați, am primit și un mesaj în direct. Acțiunea continuă, ne apărăm jos. Claudiu Muntean aici scoate bine spre Cristi Andrei, care a schipat poziția de joc. Revine acum către zona lui, spatele lui Matei. Domnul antrenor Marian Manea a încercat să-și construiască o echipă bazată pe tineret și pe experiență, dar nici el, într-adevăr, nu a știut exact la ce se așteaptă aici, ce nivel fotbalistic, ce organizare. Efectiv, la deschidere, dacă îi număram, erau peste 100 de jurnaliști de televiziuni locale și internet. Aici scoate bine Bogdan Olteanu. Era un pericol iminent chiar în fața portarului și este corner. Haideți cu încurajările pe Facebook, pe YouTube. Nu ezitați, mâine avem ziua culturală, va fi pauză, prima zi de pauză de la începutul turneului. Revin la cât de greu și de dificil, ce program au avut. Nici profesioniștii nu joacă câte 90 de minute. Bine, chiar dacă nu joacă la nivelul lor, vreau să spun că efortul și, vai de mine, ce ca frumos, extraordinar, trece pe lângă poarta noastră. Scorul rămâne nul. Și aș putea eventual, că o să intru pe live pe pagina de YouTube și dacă nu mă înșel, cred că văd chiar comentariile voastre. Dacă vreți să transmiteți un mesaj sau să intrați cu mine în direct, nu ezitați să ne scrieți aici cât un mesaj și o să-l citesc. Pica la mijlocul terenului, deschide pentru Matei cu o schemă frumoasă, 1-2, n-a ieșit cu Cristi Andrei, cei doi se înțeleg foarte bine. Jucăm un tiki-taka la mijlocul terenului. Primește bine, din păcate nu reușește să întoarcă. Secundă. Numărul 15, Antonio. Ne repoziționăm bine. Spuneam că domnul antrenor a aplicat o tactică de joc mai deschisă față de ieri, unde am încercat să ne apărăm, dar cu toate că știm că cea mai bună apărare este atacul, n-am reușit să facem față nici poziționându-ne cu 5
apărători, cu 4 mijlocași și cu un atacant. Matei încearcă un dribbling și face efortul să revină în apărare foarte bine și chiar el revine și încurcă acolo jucătorul să tragă. Așa, deci avem un corner acum. Spre rușinea mea nu cunosc numele tuturor jucătorilor, o mare parte îi cunosc, dar sunt 6 tineri care nu le-am reținut cu exactitate și câteodată mai caut pe lista de joc, pe foaia de meci, dar cine a scris foarte, foarte, să spun, ca doctorii, mai bine spus, unde nu înțelegi nimic. Ok. Ui, bun blocaj al lui Andrei. Bogdan degajează, însă nu se află nimeni în centru, în frunte. Deci mâine, vă spuneam, avem ziua culturală. Fiecare minoritate se întâlnește în Flensburg. Vă spuneam, toată regiunea asta de nord a Germaniei, la graniță cu Danemarca, conviețuiesc danezii și nemții, germanii, foarte pașnic și frumos, au schimb de identitate și cultură și se combină foarte bine. Să spunem, Bogdan aici cu o degajare riscantă, totuși reușim să scoatem mingea din careu, dar revine foarte repede și atenție, un șut de la distanță care trece peste poarta noastră, fără pericol. Da, am rămas surprins în Flensburg, unde s-a deschis Europeada, să văd efectiv doar steagul danez pe terenul de fotbal, dar se pare că este ok din punct de vedere, adică relația pe care o au este foarte bună și nu au niciun pendiment să-și arate culorile și cultura lor în altă țară. L-avem aici pe tânărul Rani Motoi, foarte bine, un tânăr tehnic cu un viitor strălucit dacă crede și continuă pe acest drum. Un drum care efectiv mulți dintre iubitorii de fotbal și l-au căutat și s-au întrebat cum să fac să ajung și eu să fiu fotbalist profesionist. Vă împărtășesc un gând personal, țin să vă spun că din câți amatori am întâlnit și câțiva profesioniști, mi-am dat seama că de fapt nu există niciun secret decât devotamentul fiecăruia, cât de mult își dorește să ajungă acolo. Ce este foarte bine, scoate mingea Marian Pavel, pentru că un jucător era lovit, foarte fair play din partea lui. Deci devotament și sacrificiu, pentru că într-adevăr toată lumea vede partea frumoasă a viața unui fotbalist, dar credeți-mă că nu este deloc așa. Trebuie să... Foarte bine aici, tot așa jucăm, un tiki-taka simplu, scurt, cu pase scurte din prima. Claudiu Muntean primește pe partea dreaptă, continuă cu numărul 15, un tânăr al nostru care chiar regret că nu știu prenumele, nu vreau să... Wow, ce frumos aici din partea lui numărul 4, stați că l-am aici. Deci Buceanu, David Buceanu, o ruletă a la Zidane,
și depășește adversarul pe un teren foarte umed, incredibil de frumos. Un gest tehnic dificil, mai ales în condițiile astea. Se pare că antrenorul a găsit o poziționare mult mai bună pentru jucătorii noștri. Și o pasă aici riscantă, revine bine David Buceanu. O centrare periculoasă și foarte bine a intervenit aici Bogdan Olteanu. Așa, deci Rani deschide jocul pe partea stângă. Atenție, este pericol să intră în careu. Aoleu, Rani greșește și scăpăm bine. Plecăm în contraatac cu Pica și temporizează și din păcate pierde mingea. Doi jucători revenise. Se simte că este al treilea meci, nu mai avem același impact, aceeași și un șut periculos care trece pe lângă vinclu. Vreau să le mulțumesc, dar nu știu cum să fac, poate în engleză, celor care transmite o transmisiune profesionistă, pot spune, mobilă. Deci este o echipă de transmisie din Serbia, dacă nu mă înșel. Avem aici și relorile. Foarte frumos. Și David Buceanu prezent acolo. Îl observ și salut de la depărtare pe președintele nostru. Hai România, jucăm pe toate fronturile azi România, deci ce bucurie că purtăm acest echipament, ce mândrie putem spune, ce onoare. Bine, Bogdan Olteanu care se aruncă primul acolo și scoate această minge. Se alunecă foarte bine și gol pentru adversari, 1-0. Ne-am zbătut foarte, foarte bine, din păcate n-am putut opri această minge. 1-0. Vă spuneam Bine, ca să vorbim despre sport în general și despre rezultat, aș vrea iar să vă împart o chestie personală. Am învățat de-a lungul anilor că rezultatul este o opțiune și până la urmă cred că este cel mai sănătos și pentru jucători și pentru cei care iubesc sportul în sine. Că ce deschidere bună aici pentru Matei Bumbu și portarul este la limită. Ar fi putut face hands, dar nu, mingea era în suprafața careului, deci nu. Pressing foarte înalt aici cu Ionus Păun, care încearcă să apere pe zonă. Muntean scoate acolo, ia mingea, un dribbling frumos din partea lui Muntean, autorul unui gol extraordinar. Aici nu s-a înțeles bine, o deschidere pe flanc.
Vă spuneam golul lui Claudiu de la jumătatea terenului dintr-o lovitură liberă și Matei Bumbu face efortul să apere, să revină foarte bine. Ionuț aici ajunge un pic târziu. Recuperează bine Rani și out. Foarte bine, foarte bună intervenție. Deci fotbalul este astăzi în Germania reprezentat. Atenție acolo, terenul e destul de periculos. La cel mai, adică de la firul ierbii până la cei mai mari jucători din lume joacă fotbal în regiunea asta, în Germania, și sărbătoresc ei care mereu au fost cei mai prezenți, să spunem așa, la nivel internațional, cum spune și zicala aia că fotbalul este un sport care se joacă 11 la 11 și mereu la sfârșit Germania câștigă. Iată că vedem cum au construit acești jucători, cum i-au crescut în condiții extraordinare și normal că au și rezultate la nivel internațional. Ieșim bine din apărare aici și pierde mingea destul de repede. Am trebuit să încercăm să pasăm și să învârtim mingea de câteva ori prin jumătatea noastră de teren, decât să mergem direct spre atac, pentru că încă o dată aici un cafuiaj, cum spun francezii, da, fault în atac. Revine bine, îmi pare foarte rău, trebuie să aflu cum îl cheamă. O secundă. Cum îl cheamă? Ștefan Sandu. Da, mulțumesc, am aici asistenta mea, Ștefan Sandu. Foarte bine. De asemenea, așa, mărul cu mingea la picior, mărul pentru cine cunoaște, Marian Pavel, care se luptă aici alături de Cristi Andrei. Revine și Matei Bumbu în apărare. Și arbitru a oprit o minge cu... a primit o minge în corp, să spunem așa, destul de apăsat. Pericol. Și se scoate bine aici. De asemenea o rog pe asistenta mea, Buceanu, prenumele lui David Buceanu. David. Așa. Deci efectiv ambele echipe vorbesc românește. Ce bucurie, adică efectiv tot stadionul și cei din tribune, în afară de stafful de la FUEN și de la Europea, dar sunt numai români. Avem pe bancă pe Marius Căldăraru, care va intra și el. Avem câțiva accidentați, pentru că al doilea meci de ieri a fost foarte intens. Vă reamintesc, o ploaie de nedescris și un vânt, și a făcut ca meciul să fie foarte, foarte dur fizic. Și unii au rămas cu lovituri, cu sechele. Gabriel Sava este unul dintre ei, cel care s-a demarcat cu entuziasmul și dăruința pe care a dat-o pe teren, cercând
să acopere zonele unde nu erau prinse de jucători. Adversarii prin bine mingea în jumătatea noastră și Ionuț pe unde deschide din prima spre Ștefan, care face efortul și ea deposedează, dar pentru foarte puțin timp. Se cerea un faul, dar arbitrul a considerat că nu. Și șut, revine bine Matei Bumbu și deposedează chiar înainte de șut adversarul. Bogdan scoate bine spre Ionuț, care încearcă o schemă, dar nu iese mingea prea înaltă. 1-2 aici la margine și revine Ștefan. Intervine bine acolo cu pica Claudiu. Stăm bine în teren, nu ne aruncăm, iese bine David Buceanu. Spuneam de acești tineri jucători care au toată viața în față și au vârsta de 15 ani. Nu există secret. În fiecare zi gândiți-vă că sunteți deja într-o structură profesionistă, chiar dacă efectiv nu sunteți, și singuri vă puteți seta obiectivele și programul zilnic, organizarea fiecare zi. Dacă nu există o repetiție, un ciclu, un respect față de fiecare zi și de fiecare program, fie că este fizic, fie că este mental, fie că e relaxant, a merge să înnoți face parte din obiceiile unui fotbalist, adică nu trebuie să joci numai fotbal zilnic, trebuie să mănânci și bine, să te odihnești, să respecti orele, să te reții de la anumite plăceri, fie că sunt de mâncare sau de băut sau de distracție, de a sta noaptea la petrecere. Și 2-0 aici o mică neînțelegere în apărarea noastră, dar adversarii au jucat foarte bine faza. 2-0. Vă spuneam că personal rezultatul consider că este opțional, mai ales când e vorba de amatori. Important este să participi, să vii, să descoperi și să vezi dacă efectiv se poate face ceva în acest sens, a merge mai departe. Altfel, dacă nu încerci, nu poți să-ți dai cu părerea, adică îți dai cu părerea, dar nu știi exact despre ce este vorba și este foarte important să ne dăm cu păreri despre ceea ce știm, despre ceea ce am trăit și am experimentat și, bineînțeles, am repetat de mai multe ori și le putem reproduce oricând. Asta este și profesionalism și încercăm, vom vedea efectiv dacă există deschidere din partea autorităților de sport din România și a partenerilor noștri. Mă refer aici la Federația Română de Fotbal. Pe această cale personal vreau să le mulțumesc și pentru mine este o onoare să pot face parte dintr-un lot, dintr-o echipă de fotbal care poartă acest blazon al echipei naționale. Cred că este visul oricărui copil, jucător de fotbal, să poarte un echipament pe care îl poartă naționala reprezentativă de fotbal la cel mai înalt nivel. Așadar, vom vedea ce se poate face. Eu vă asigur, în calitate de consilier al Partidei Romilor, consilier sportiv, că voi încerca să adun
câte mai multe persoane interesate despre un asemenea proiect, un proiect care ar viza, să spunem, facilitarea accesului copiilor din medii defavorizate la cluburile de fotbal, cei care au nevoie poate de sprijin, fie administrativ, fie material, fie financiar, să poată să urmeze foarte bine depășirea aici pe flancul drept. Ștefan se luptă și mingea rămâne în picioare, încearcă un stop și s-a dat fault. Foarte bine, efort extraordinar. Să felicităm, pare într-o condiție fizică foarte bună. După 2 meciuri consecutive să poți să faci un sprint de 35, 40, 50 de metri, să fiu mai exact. Și acum lovitură liberă se află. Claudiu Muntean și Pica centrează. Centrare bună. Și mingea trece pe lângă poartă la câțiva centimetri. Ar fi putut deviat aici de Ionuț Păun. O minge care părea să plutească așa în aer deasupra careului. Nej, det er jo, den gjorde vi ganske vakkeløs, altså sammen. Det er endnu der taster. Nu știu dacă auziți, dar vântul este prezent aici, ploaia nu a apărut și este foarte bine pentru frumusețea jocului să rămână așa. Bineînțeles că după această întâlnire nu vom pierde prea mult timp, la ora 5 terminăm meciul și ne vom sui în autocar să plecăm spre Tönning, la headquarters, unde suntem cazați, să urmărim meciul la hotel împreună și să susținem, să trăim momentul ăsta istoric pentru un european, pentru generația de suflet. Toți, absolut toți românii își doresc să retrăiască acele momente de bucurie, pentru că fotbalul în țara noastră face parte în ADN-ul nostru. Claudiu Muntean aici bate un corner, să pregătește și poate primul gol. Ionuț Păun încearcă o repriză și Ștefan, șut! Foarte bine apără portarul echipei adverse, un șut la fel, la firul ierbii și corner din nou. Se joacă repede în 2. Pica deschide, Muntean intră în careu, centru și Bogdan la 1 centimetru de gol. Vai, păcat, foarte păcat. I-a lipsit 1 centimetru efectiv la o centrare perfectă din partea lui Pica la bara a doua. Haideți că se poate, băieți. Se poate. Sigur vom trăi bucuria unui gol. Dacă nu în această repriză, sigur în a doua. Încerc să văd aici pe chat. Sunteți foarte mulți online. Vă mulțumim. Și pe Facebook. Cât e scorul, Cătălin Ganea? 10-0. DP, thank you. Where is live? Woman. Ok. Mulțumim, Cătălin Ganea, este 2-0. Mulțumim pentru interacțiune. Deci live pe pagina de YouTube puteți aici lăsa un mesaj jucătorului vostru preferat sau dacă doriți să transmiteți ceva echipei. Aici ne cerem scuze. Câteodată sunt acțiuni care facem rău adversarului fără să ne dăm seama, prinși în joc, prinși în viteza jocului. Și uite că jucătorii recunosc și se duc și își ridică adversarii de jos foarte frumos, fair play.
Asta e frumusețea sportului. Câștigăm, dar câștigăm frumos. Și încă o dată o părere personală, dacă ar fi să câștig un meci nefair play, aș prefera să nu-l câștig, adică dacă nu este în totalitate de acord cu valorile sportului, fotbalului, de ce să câștigi, ca să ce? Asta este o părere personală și am întâlnit foarte mulți jucători. Scoatem bine mingea aici, ne apărăm bine după o centrare periculoasă. Foarte mulți jucători, fie amatori sau profesioniști recunoscuți, nu mai țin absolut cont de nimica când ajung pe teren. Focul meciului îi facă să nu mai să controleze efectiv și să aibă niște atitudini sau comportament destul de neprezentabil unor copii, să spunem așa, pentru că aici, bineînțeles că prin acest proiect vrem să încercăm să lucrăm cu copiii, să le oferim posibilitatea de a crede că este posibil. Avem atâtea, foarte bine, Andrei, Ionuț pe undă, deschide, perfect pentru Olteanu, temporizează cu Andrei, păcat, a încercat un dribbling, la fel un tânăr cu foarte multe capabilități fizice, aleargă de 3 zile în continuu și nu-l oprește nimeni. Și bineînțeles și tehnice, aici îl vedem, deschide, urcă, Bogdan, deschide și Bumbu nu reușește să ajungă la ea. I-a alunecat mingea lui Bogdan, terenul este foarte alunecos. Deci să le oferim acestor tineri posibilitatea de a crede că se poate și bineînțeles că îl avem ca și exemplu, avem multe exemple, cum ar fi, adică din partea etnicilor romi, care au recunoscut că unii nu zic nimic sau nu știu sau efectiv nu interesează, dar l-avem pe Marian Aliuță, pe Bănel Nicoliță, care efectiv a încercat și el prin programul lui destul de încărcat să vină să ne ajute să constituim această echipă ca și jucător și efectiv ca și jucător și poate și în staff. Deci a spus că timpul este foarte scurt și era foarte prins cu anumite proiecte, dar efectiv dacă vom participa la următorul turneu în 4 ani, nu știm încă unde se va ține, dar cu acest gând aș vrea cu această vorbă să transmit un gând, analizând echipele prezente în acest turneu. Suntem țara cu cele mai multe reprezentate echipe în acest turneu, 5 echipe vă spun, și efectiv ar fi interesant să vedem dacă toate aceste echipe ar crea un grup de lucru, să se gândească eventual la organizarea următorului campionat european al minorităților. Un proiect care ar putea fi foarte interesant și pentru România și pentru noi ca minoritate și pentru celelalte minorități naționale. Aici mă gândesc la grupul parlamentar al minorităților să gândească o strategie în care fiecare minoritate organizează în orașul său un meci și să primească acest turneu în România. Dar este un proiect care are timp să fie gândit și analizat și, de ce nu, și realizat. Revenim la meci. Andrei aici bate tușa cu Bumbu, control pe piept, scoate bine Matei, 1-2 cu Ștefan, nu reușesc cei doi tineri să se înțeleagă. Bogdan Olteanu a fost îngrijit de staful medical, Marin Nicolae și
Eduard Ferrariu, pardon, care au venit, i-au aplicat niște creme secrete și și-a revenit, acuza o durere la pulpă, la mușchi. Știm că a fost accidentat și el de asemenea și foarte bine urcă aici Ștefan pe centrul atac, 4 contra 3 suntem, ajungem în careu și șut. Păcat, după un efort așa lung, cred că o pasă ar fi fost pasă în careu, era Ionuț Păun acolo liber, gata de șutat. Era și Andrei și Matei, dar în focul acțiunii și după un sprint așa de lung, totuși a scos un corner târânul nostru. Se duce Muntean și vine și Pica lângă el, dar se va bate lung pentru că așa urcă și David Buceanu. Foarte bună centrarea, Ionuț Păun cu vai de mine, gol! Fault. A fost aici o neînțelegere, o lovitură puternică. N-am văzut, să vedem reluarea. Ia să vedem, Ionuț cercat o foarfecă și nu văd, nu se vede, poate încă o reluare. Se cheamă încă o reluare, vă rugăm. One more replay, please. Is it possible? Cătălin Stănescu de asemenea face parte din staful medical, vine aici ia să vedem unde este Pica și calcă, am impresia, cu crampoanele, da, chiar înainte să tragă și nu am văzut bine, dar efectiv dacă îl calcă pe picior chiar înainte să tragă este faul și nu știu ce decizie a luat arbitru. Așteptăm. Da, un gest mai mult ca sigur, involuntar, având în vedere că v-am spus că meciul de azi este mai frățesc între români. Nu are intensitatea celorlalte meciuri. Vă asigur că dacă ați văzut primul meci împotriva sârbilor, minoritatea sârbească din Germania, efectiv această echipă are oricând locul în divizia a doua și poate chiar printre cele mai bune, adică partea de sus a clasamentului. Muntean aici, care încearcă să plaseze jucătorii cu un corner pe partea stângă. Numărul 16, da. Deci n-a fost fault. Și arbitru așteaptă, vorbește. Mai sunt 2 minute, am impresia, de joc. Corner. Foarte bine, intră spre poartă. Vântul împingea mingea spre un corner direct, cum s-a mai văzut pe terenurile de fotbal. Ne-am replasat bine, face efort Marian Pavel, foarte bine și-a ținut jucătorul și superbă intervenție David. Foarte bine, 1-2, Bumbu, superb. Un joc foarte bun și Ionuț Păun se luptă. Bravo, mingea rămâne la noi cu Matei Bumbu, care încearcă o schemă. Un călcâi destul de fragil acolo. Revenim 5 contra 2. Și deschidem cu Andrei, care din păcate e offside.
Păcat, aveam superioritate numerică. Atenție, să joacă. Jocul a repornit foarte repede. Adversarii sunt în atac și o centrare. Mingea a alunecat și a ieșit în out de poartă. Și arbitru fluieră sfârșitul acestei primei reprize. Fac o pauză și revin, dragi prieteni, să continuăm. Dacă compania mea v-a plăcut, vă mulțumesc pentru o susținere, un like, să mă încurajez că am făcut un lucru bun. Cei care mă cunosc știu că am foarte multe șepci, și la propriu și la figurat. Și această șapcă de comentator îmi place să spun așa, că iubesc acest sport și încerc să transmit emoțiile și gândurile pe care le am față de fotbal și mă bucur că pot să împărtășesc cu voi acest gând. Revin imediat, vă mulțumesc, à tout à l'heure, merci. Thank you, bro. Oh my God, I forgot that. Painza, Bujevul, Hotna. Prende Mustvo Serbia. When we all meet in Germany in summer 2024 to play football together. Of course, the Lusatian Storms are also there.
sea. Kopańca, żana hara, żana zwada. Kopańca, between the seas. Oh, yeah. Kopańca, Europada, Europada. Kopańca, between the seas. Kopańca, żana hara, żana zwada. Kopańca. Yes! When we all meet in Germany in summer 2024 to play football together. Of course, the Lusatian Storms are also there. Kopańca, Europada, Europada. Kopańca, between the seas. Kopańca, żana hara, żana zwada. Kopańca, between the seas. Oh, yeah. Kopańca, Europada, Europada. Kopańca, between the seas. Kopańca, żana hara, żana zwada. Kopańca. Brzkovský, Dobra, Kněží,
Vă salut, dragi prieteni, revin în direct și pe Facebook. Nu prea am obicei să fac live-uri, dar este un moment destul de frumos pentru mine. Vreau să-mi transmit înainte să-mi cer scuze față de familia mea, pentru că am fost foarte prins cu acest proiect și poate nu am fost prezent cum aș fi trebuit. Vreau să vă arăt unde mă aflu, pe un stadion extraordinar în Breasted, și reîncepem difuziunea în directă. Vreau să vă dau aici un link și să urmăriți pe YouTube direct comentariul meu. Îl las aici. Puteți intra pe acest link și este acolo. O să comentez a doua repriză a meciului Ionuț Păun, care dă startul acestei reprize secunde. 2-0 pentru echipa reprezentativă a minorității cehe și slovacă din România împotriva echipei selecționate. Matei Bumbu aici reușește să intre în careu, deschide pentru Ionuț, ca un pivot se întoarce cu Marian Pavel, care trece bine printre doi jucători, încearcă o pasă, o deschidere, alunecă și recuperează bine tot Marian. Salutăm prietenii care intră în direct. Salut aici pe Florent. Florent, salut, ça va? Nu știu dacă este bine sau frumos sau respectos, dar aș fi spus câteva cuvinte în franceză pentru prietenii din Franța. Așa, haideți să vă arăt puțin și colegul meu cameraman. Meciul se desfășoară în condiții optime, n-avem ploaie. Salut, salut Tibi! Sper că sunteți bine, că ne urmăriți, intrați pe linkul de care l-am postat și vedeți meciul în direct. Este 2-0, un meci mult mai echilibrat, să spun. Un nivel foarte, foarte ridicat, cum spuneam în prima repriză și urmăritorilor noștri. Nu știu dacă conexiunea e bună. Aici spune că este destul de lentă, pe ecran mi-apare. Și corner pentru selecționata noastră, selecționată, repet, compusă din tineri romi care evoluează în diferite echipe de fotbal în țară și în afară. Avem un jucător, portarul nostru David din Italia, îl avem pe David Buceanu din Anglia, avem jucători din Craiova, din Brașov, din Iași, din București, bineînțeles. Și corner aici, respinge bine Bogdan și Marian Pavel încurcă șutul puternic unui adversar. Mulțumesc că intrați în direct și văd că sunteți din ce în ce mai mulți și salut în mod special pe cineva direct. Da, este o zi unde fotbalul se sărbătorește aici în Germania, frumoasă, și în care două echipe din România se întâlnesc pentru dragostea acestui sport. Trebuia să ajungem în Germania să jucăm unii împotriva altora, dar se joacă într-o atmosferă foarte bună și prietenoasă. Exact valorile pe care le promovează acest turneu. Ionuț Păun aici încearcă să preia mingea și jocul începe să fie mai apăsat. Se încurcă aici bine Andrei, care recuperează
Și Muntean degajează pentru Ștefan, care primește un cot în spate. Am văzut foarte bine de aproape de aici. Atenție! Cum spuneam în prima repriză, putem să facem rău involuntar în timpul jocului. Te salut, Marius, mulțumesc. Și eu sunt mândru de tine că ești un tânăr care activează într-un sport mai puțin cunoscut prin rândul nostru, și anume săriturile în apă. Bine, Claudiu Muntean scoate aici și deschide pentru Andrei, care intră și din păcate pierde mingea. Numărul 5 al nostru este depășit și Rani Motoi, dar ne repliem bine. Foarte bine aici Claudiu Muntean i-a luat, cum se spune pe românește, pâinea de la gură, chiar înainte să tragă. I-a furat mingea din picioare. Foarte bine ieșim aici. Deschidere pentru Rani, care ar trebui să urce și el puțin mai sus. Suntem 5 contra 4. Urcă bine Ștefan. Deschide pentru Andrei, care revine către Marian. Îi scapă mingea din picioare. Foarte greu de controlat. Gazonul este foarte, foarte ud. Foarte bine aici Ștefan. S-a repliat și atenție, mingea se află în careul nostru. Reieșim cu bine. One cock for me. Da, ne-a adus organizatorii niște Coca-Cola și fiind prins aici, chiar este de binevenit o sticlă de cola pe un teren de fotbal. Continuăm aici, încercăm, dar pierdem mingea destul de repede. Ar trebui, cum spuneam, să încercăm să pasăm mai simplu, să nu facem curse mari, să alergăm mult. Ștefan aici se luptă cu doi jucători, face o ruletă și nu este faultat, spune arbitru. Părea puțin împins de la spate. Deci suntem în stadionul din Bredstedt, TSV, creat în anul, atenție, 1864. Adică așa scrie, nu știu dacă efectiv în 1864 a fost creat Bredstedt. Să vă transmit puțin așa și în direct. Și deschidere bună aici pentru Matei, care nu ajunge la minge. (2-0). Salutare Leonard, salutare Luis, salut Yannick, merci. Deci pentru cei care ne urmăresc pe YouTube, să știți tot, făceam un live pe Facebook, pe pagina mea, să mai interacționez cu cei care mă urmăresc și să invit să urmărească acest live pe YouTube, retransmis într-un mod profesionist de o echipă de televiziune din Serbia. De fapt sunt echipa personală a echipei din Serbia cu care am jucat și
au un staff extraordinar, de aici se transmite tot din această dubă, au un studio mobil care transmit de oriunde și este destul de profesionist. Continuăm aici meciul, o deschidere bună pentru și un șut puternic blocat. Atenție, 3-0. 3-0. Da, dificil de apărat. Erau acolo doi atacanți. Ok, dragi prieteni, mulțumesc pentru urmărire și ne revedem în curând online. Vă salut aici din Germania, al vostru Gabriel. Ciao, vă pup! Haideți băieți, se poate, haideți să spargem gheața. A intrat, iată, și Marius Căldăraru cu numărul 31. Cei care sunt prin țară în vai, ce control frumos al lui Ionuț Păun din virguliță. Să pune în sensul bun al jocului. Deschide Marian. Stau pe piept Ionuț Păun și este împins, dar arbitrul consideră că nu este fault. Andrei lasă mingea să bată Claudiu Muntean și echipa noastră să poziționeze în careu. Vine în suport Ștefan și centrează Claudiu, blocat. Marian recuperează, stop pe piept, dar iese mingea în out. Foarte aproape de tușă a fost această acțiune. Reamintesc celor care au ajuns acum pe transmisiunea live din Brest, Germania. Ionuț Păun aici încearcă să dribleze. Claudiu Muntean apără în zonă foarte bine fără să se arunce. Și bine David Buceanu, care iese bine printre 3 jucători. Vine în suport Matei Bumbu, care pierde mingea între 2 jucători, din păcate. Avem momente foarte bune când ieșim din propria noastră jumătate. Și ajung aici în fața porții, bine că n-a fost niciun jucător. Apără bine Claudiu și Marian scoate cu capul perfect pentru Andrei. Continuă mingea pe flanc aici cu Ștefan, care urcă perfect cu Andrei pe centru. Pasează lui Ionuț. Se pune iar în sens. Bun dribbling Matei. Și Matei încă un dribbling, fault. Fault i-a dat în față. Așa a fost, am avut impresia. Nu știu dacă va fi o reluare, dar l-a atins cu mâna în față, chiar în dribbling. Da, destul de subtil, dar a simțit Matei acolo ceva pe față și a căzut. Foarte bine Marian, acolo ca un zid, nu trece. Și șut puternic. Foarte bine David. Nedelcu. Un joc mult mai bun a echipei noastre. Andrei cu Bumbu nu mai sunt așa aproape în teren. Văd că Andrei a schimbat flancul și nu mai se găsesc așa bine cum erau amândoi pe flancul stâng. Atenție, mingea se află în careul nostru și șut apărat de David.
destul de șters. Se aud formațiile transmise de antrenor. Cum spuneam, domnul Manea a încercat cu ce a avut la dispoziție să aducă o echipă competitivă. Ați văzut bine că nu a fost de ajuns, dar sunt sigur că dacă ne punem la treabă și reușim să selectăm cei mai buni elemenți din țară, cu un grup mult mai tânăr, vom fi și noi competitivi în acest turneu. Deci următorul turneu este în 4 ani, încă nu s-a ales țara. Tocmai vorbeam și cu cei de la transmisiune că ar fi, cum vă spuneam în prima repriză, extraordinar să ne gândim că un asemenea turneu european al minorităților, 3 contra 3, Matei Bumbu intră în careu și deschide către Ștefan, șut de la distanță peste poartă, puțin prea mult entuziasm, dar așa este când ești tânăr și ești pe teren, mai bine să încerci decât să nu încerci, cum spune și legenda noastră când vine vorba de fotbal, domnul Gheorghe Hagi, ai n-ai minge atragi la poartă. Adică pare amuzant, dar cam asta ar trebui să facă jucătorii, să se pună cât de des în poziție de șut și să tragă. Ce deschidere bună aici, dar vine bine, iese David Nedelcu și vorbește cu colegii, îi invită să urce mai sus. Stăm destul de jos aici, nu-mi permit să țip la ei, să le dau eu indicații, dar ar trebui să urcăm mai sus, mai ales în degajările portarului. Și lăsăm să tragă, dar din fericire peste poartă, acest șut puternic plecase bine. O paradă extraordinară. Portarul nostru foarte atletic și sper să-și continue în cariera, pentru că și în atitudinea lui în grup foarte serios. Sunt câțiva printre tineri care i-am văzut care respectă singuri o anumită conduită, un anumit program, fără să le spună cei mai mari: domne, hai să te odihnești, sau nu mânca prea multe dulciuri, chestii de genul. Și felicit pentru asta. Este o atitudine corectă în astfel de demers, mai ales ajuns să joci într-un turneu cu tricoul naționalei. Pentru ei chiar poate să fie o rampă de lansare, o motivare pentru a continua ceea ce face, să se dăruiască trup și suflet, să creadă în ei, să-și dea seama că nu există secret pentru a ajunge fotbalist decât a face în fiecare zi ceva care te ajută să-ți îmbunătățești unealta ta de muncă. Este corpul tău și corpul tău trebuie să fie cel mai bine pregătit pentru a fi profesionist. Și asta, ca să ajungi la acest nivel, nu constă numai în fotbal. Revine bine Matei Bumbu, este și un mod de viață. Foarte bine, deschidem aici cu Andrei, avem spațiu, mingea nu iese, să luptă până la capăt, revine în sensul bun al jocului, are suport aici pe Marian și pe Munteanu. Frumos, întoarcem jocul și deschidem către Ștefan, nu este offside, ajungem în careu și se fluieră. A întârziat arbitru și în final
a fluierat offside. Vreau să vă spun de ce au trăit acești războinici, eu așa i-am numit și uitându-mă la ei din exterior m-am simțit puțin vai de mine, ce dribbling și ce bară transversală puternică. S-a strecurat un jucător din echipa adversă printre noi și a reușit un șut fantastic. Scorul rămâne de 3-0. Legat de program, vă spuneam că mâine avem, iată și reluarea, mâine avem ziua culturală și răspoi mâine vom avea meci de clasament, pentru că, cum bine știți, nu am reușit. Foarte bine a apărat David și scapă mingea din mână și un jucător advers preia și se este 4-0. Se cere offside din partea noastră, dar arbitrul nu a considerat asta. Deci, poi mâine jucăm meci de clasament și răspoi mâine, de joi și vineri. Și mai mult ca sigur, vă invit să vedeți o victorie, pentru că vom ajunge să jucăm exact cu echipele de nivelul nostru. De asemenea, echipa cu care jucăm astăzi și are un nivel foarte ridicat, dar antrenorul, și îmi pare rău că n-a venit, deci tot stafful este român, nu au folosit echipa întâi ca să fie mai echilibrat, pentru că aceste echipe participă la Europeada de foarte mulți ani, e la 5-a ediție. Deci turneul există de 20 de ani. Am văzut jucători cu tricouri care aveau pe ei Europeada 2012. Deci din 2012 participă și să pregătesc, adică asta este obiectivul lor, să pregătesc 4 ani staff și jucători ca să ajungă aici. Și vă dați seama că noi am avut mai puțin de un an. Foarte bine intervine aici Marius Căldăraru și ia mingea, dar o pierdem și un contraatac puternic. S-a aruncat acolo David Buceanu, dar o scoatem bine cu Claudiu Muntean, care s-a zbătut. Foarte bine Claudiu acolo, stăpân în apărare și hands din partea echipei adverse. Foarte bine deschide Rania aici, Motoi cu Andrei. Andrei deschide pentru Bubu, perfect! O minge în picioare lui Matei, care vine spre poartă. 1-2, a fost un 1-2 lung cu Andrei, care obține o tușă. Andrei și Bumbu sunt unul lângă altul. Bumbu trece printre doi jucători și alunecă. Iată că vin și jucătorii următorului meci. Cum vă spuneam, o organizație destul de importantă. Toate meciurile se joacă în același timp în 8 orașe diferite din nordul Germaniei și în alte 6 sau 8, dacă nu mă înșel, orașe din Danemarca. Deci acest turneu Europeada, ediția aceasta, este foarte bine. Trece aici Claudiu Muntean cu ușurință, cu așa și eu pierde mingea. Deci a fost organizat în ambele țări, Danemarca și Germania.
dar finala are loc în Germania și headquarters organizatorilor este în Germania, în Flensburg. Și aici pierde mingea, dar e offside. Offside. Foarte bine. Se vede că oboseala își face se face simțită. Deschidere bine pentru Matei. Din păcate această minge este împinsă și de vântul puternic și ajunge la portarul advers. Bogdan Olteanu, care a urcat și se luptă, aleargă foarte, foarte mult, un efort mare, cu toate că a fost accidentat, îi revine mingea, vai de mine, și încă se aruncă un războinic pe teren. Și aici Marius Căldăraru se apără cu mâna și atinge mingea și arbitru dictează penalti. Ce ghinion! Chiar efectiv era în săritură și mingea i-a atins mâna, nu a fost gest intenționat. Arbitrii sunt destul de duri în privința meciului, ar fi putut nu să spun să facă vreun avantaj, dar la o acțiune ca asta, când sar și te aperi cu mâna, nici nu era foarte îndepărtată de corp, era foarte aproape și a apărat capul să nu lovească mingea și uite. Hai să-l vedem pe David Nedercu, care sigur nu, păcat, pleacă pe colțul opus și scorul este de 5-0. Aș vrea să vă transmit un mesaj personal în numele echipei, adică, pardon, nu e un mesaj personal în numele echipei, un mesaj în numele echipei. Au fost niște războinici care au acceptat, știind diferența de nivel, să vină să joace, să reprezinte identitatea etniei rome, să reprezinte România, să reprezinte Partida Romilor, să reprezinte asociația Pachiv. Bogdan Olteanu este aici, a faultat în careu, dar sigur este o obstrucție și penalti. No. Arbitrajul este foarte, foarte dificil, dar e ok. Nu spunem nimic, nu ne enervăm, acceptăm deciziile, cu toate că câteodată sunt dureroase și... Dar știți cum e, am văzut atât de multe meciuri de fotbal că câteodată decizia unui arbitru pare să fie dificilă de acceptat, dar câteodată nu vede exact ce vedem noi sau interpretează greșit acțiunea și nu este rea voință. Chiar dacă totul pare să... Foarte bine, un 2 aici cu Marian și deschidere bună pentru Gruia, care ajunge la minge și se cafuiază acolo, da, putea să-i deschide lui Bogdan. Suntem puțin ne timorăm în fața careului când ne apropiem de portar, dar asta este și experiența care vine pe parcurs. Dar mă bucur că acești tineri au trăit acest moment și sigur această aventură europeană le va fi de folos. Îi va ajuta pentru a trece la un alt nivel. Au văzut ce înseamnă să mergi cu un grup într-o delegație internațională, să pleci din țară, ce înseamnă
să respecti. Și șut puternic, Matei Bumbu în bară, păcat. Și noi suntem ghinioniști. Deci sigur le va fi de folos, e o experiență unică care merită trăită, oricât de grea ar fi aceste înfrângeri repetate. Și știm că ca în orice țară de fotbal lumea vorbește, i-au bătut sau nu știu să joace. Nu este asta. Fotbalul este mult mai complex ca asta. Ei joacă, uite, avem penalti, doamnelor și domnilor. Foarte bine, Matei a intrat aici și a obținut un penalti. Sperăm să ne bucurăm și noi de al doilea gol în turneu. Deci nu este ușor deloc. Susține și iată că bate Ionuț Păun, capitanul echipei. Sparge gheața și să înceapă partida. Că partida deja a intrat în joc. Astea sunt și motourile campaniei. Pleacă Ionuț și fentă bună și înscrie, bravo! Felicitări, băieți! Victoria e o opțiune, ceea ce faceți este extraordinar. V-ați luptat, ați pierdut cu onoare și cu toate că fizic trebuie să fiți foarte, foarte obosiți. Ați stat și încă stați în picioare pe teren să luptați până la capăt. Felicitări! Și iată, este răsplătit cu un gol simbolic, dar până la urmă mesajul turneului este și el simbolic. Și iată, o încercare a la Hagi de la jumătatea terenului a unui alt român. Uite cum ne-a influențat regele Maradona din Carpați să încercăm astfel de execuții. Aproape i-a ieșit la fluier să tragi direct spre poartă. Portarul nostru era puțin avansat, dar mingea a trecut peste. Deci felicitări băieților. Eu am văzut cu ochii mei cât v-ați bătut, cât vă zbateți, pentru că încă mai sunt meciuri. Și eu v-aș ruga pe toți cei care ne ascultă să trimiteți mesaje de încurajări, pentru că credeți-mă că este un efort fizic și mental foarte puternic. Chiar dacă nivelul fotbalistic cu siguranță nu-l avem cu toți, unii îl au, greutatea de a suporta pe cei care vorbesc prin țară, ca orice suporteri, cum vorbesc suporteri, fie că e despre echipa națională, fie că e despre clubul lor de suflet. Așa au început să vorbească și mulți despre această echipă, care s-au aruncat repede să spună că ne-am luat scoruri destul de mari. Dar cum repet și am mai scris și pe Facebook, Naționala Braziliei, Seleção, cea care au fost cei mai buni jucători din lume, a pierdut în 2014, chiar la mondialul din țara lor în Brazilia, împotriva Germaniei 7-1. Deci aceste scoruri în fotbal se pot întâmpla, sunt foarte rare, dar se pot. Dar anumite nouă care suntem niște amatori și am dat de echipe semi-profesioniste, ca să nu spun profesioniste, pentru că regulamentul interzice, și ne luptăm bine aici. Foarte bine, Andrei recuperează, urcă, Ștefan foarte bine, în forță, încă are putere, dar nu prea suntem prezenți în atac, doar Matei Bumbu care temporizează, să-i vine suport, vine Ionuț Păun, care se pune în sensul bun și scapă mingea, este deposedat. Îmi cer scuze, experiența de comentator nu-mi permite și iată Marius Căldăraru aici trece, pierde mingea. Foarte bine s-a luptat și a revenit și a blocat mingea.
alături de Rani Motoi. Foarte bine jocul ăsta de triunghi și Marian nu reușește. Atenție la fault, Marius, și șut puternic, foarte extraordinar. Extraordinar David Nedelcu cu o paradă. Mingea se ducea direct în vinclu, nu știu dacă aveți reluarea. Și iată ce frumos scoate portarul nostru, chiar are un viitor. După părerea mea, a atins-o cu vârful degetelor. Foarte frumos, bravo! Corner. Da, vă spuneam că nu am experiența unui comentator să vorbesc de un subiect, de altul și pe urmă să revin la cel care începusem să-l discut, dar faza de joc m-a oprit. Deci nu mai știu despre ce vorbeam mai devreme. Așa, deci, offside, vai da mine, ce arbitru care fluieră după câteva secunde bune. Și pe YouTube în direct sunteți din ce în ce mai mulți. Așadar 5-1. Am salvat onoarea și de data asta. Un meci mai echilibrat, dar totuși peste nivelul nostru. Mai ales că este al treilea meci. Nu avem un lot lărgit. Echipele adverse efectiv au venit cu 22 de jucători. Noi n-am reușit să găsim finanțarea necesară pentru a veni cu atâția jucători. Puteam să ne deplasăm aici cu 30 de persoane, dar nu am putut să o facem din motive financiare, pentru că puținul timp nu ne-a permis să ne mobilizăm și pe partea de sponsorizare, dar cu siguranță în următorii 4 ani și cu suportul vizual pe care o să-l avem de la media de aici, de ce s-a filmat. Deschidere bună pentru Bogdan Olteanu, care este devansat și se luptă până la capăt. Face un efort incredibil încă o dată. Ionuț Păun nu reușește să controleze acest mingea cu pieptul. Iată că au ajuns ambele echipe care vor juca după. Și lumea ușor începe să ajungă în acest stadion. Vă spuneam, ieri am jucat, au venit încă o dată câteva sute de persoane. Alaltă ieri erau aproape 1000, dacă nu mă înșel, pentru niște meciuri amicale. Nimeni... Foarte bine, David, și e offside, da, foarte bine arbitru. Deci pentru meciuri amicale să strânge atâția oameni, să vede că sunt pasionați, că trăiesc fotbalul, cel, să spunem, amator de la firul ierbii, dar care de aici pleacă și iar nu este offside, și din păcate gol 6-1. De aici pleacă orice mare jucător de la meciurile astea, de la durerea asta de a ți-o lua pe coajă, cum se spune, de a accepta, de a te pune în chestiune, de a reîncepe de la început, de a repeta fiecare zi aceleași chestii. Asta înseamnă fotbal. Ca aceste chestii să devină un automatism pentru tine ca jucător și să poți să le reproduci pe terenul de fotbal de oricâte ori e nevoie, dar de asta ai nevoie de o condiție fizică. Foarte bine, pătrungem aici, superbă acțiune!
Ștefan intră în careu, a depășit, a driblat tot terenul. L-are pe Andrei suport și Bumbu, cei 3 mușchetari joacă aici foarte frumos și offside, păcat. Păcat. Echipa s-a zbătut, se vede că toți se luptă. Unul pentru toți și toți pentru unul. Am strigat de câteva ori prin autocar sau atenție aici la deschidere. David Buceanu se luptă piept la piept și scoate bine mingea fața jucătorilor din Polonia, dacă nu mă înșel. Un lot foarte numeros, echipe care aspiră la câștigarea turneului, deci jucători semi-profesioniști. Eu mi-amintesc din Franța, crescând acolo și cunoscând lumea fotbalului de acolo, că sunt cel puțin 3 divizii în care nu câștigi bani ca și jucător, dar ai un nivel foarte bun și ești gata oricând să semnezi într-un club profesionist și ei exact acești jucători. Mi-aduc aminte de acești jucători din Național 1, Național 2 sau Național 3. Foarte bine se luptă aici Bumbu și nu iese foarte bine. A crezut în această minge, intră în careu, îl are pe Andrei, driblează și Matei! Încă o traversală extraordinar, recuperează Ionuț Păun. Încă o bară incredibilă. Păcat, ce ghinion că o incursiune superbă în careu. Chiar am fi vrut să trăim și noi momentul ăsta unui gol atât de frumos, dar ăsta este fotbal, doamnelor și domnilor. Câștigi, pierzi, jucător te numești și trebuie să treci prin astea ca să poți să ajungi să te bucuri la cel mai înalt nivel, poate de a da un gol pentru țara ta, de a-ți duce, de a scoate oamenii, atenție, 2 contra 1, 3, 4 contra 1, nu stăm bine deloc și foarte bine s-au grăbit acolo, puteau fructifica mult mai bine această contraatac. Ne repliem acum și putem apăra la acest corner. Da, să faci lumea să ridice în picioare, să iasă lumea din casă pe stradă, să se îmbrățișeze, să bucure împreună, să redevină patrioți, să scoată steagurile pe balcon. Asta face un fotbalist și este un moment foarte bine, David vorbit și ieșit. Asta dorește orice fotbalist și ca să poți să ajungi să faci această chestie trebuie să treci prin multe sacrificii și acceptări. Foarte bine, superb. Avem mingea, nu iese. Andrei Cristian s-a luptat bine cu Ionuț aici și Claudiu Muntean de asemenea se luptă, nu iese mingea. Dribbling riscant acolo, dar totuși Marian Pavel urcă acum spre centrul terenului. Îl vede pe Matei Bumbu, dribbling frumos. 3 contra 3 ai noștri, haideți să credem, haideți și șut! Gol! Matei Bumbu! Extraordinar, bravo! Bravo, tinere! Ai demonstrat că se poate. Foarte frumos, bravo, bravo! Fie ca acest gol să fie primul din seria unei lungi serii de goluri pentru naționala selecționată a romilor din România, pentru clubul tău unde joci și de asemenea, de ce nu, să credem în vise și fiecare în steaua lui în echipa națională a României, care, reamintim, astăzi joacă unul dintre cele mai importante meciuri
din istoria fotbalului românesc, pentru că ar însemna o renaștere imensă. Câtă lume s-ar bucura. Atenție aici, Matei a atins. Și foarte bine Rani Motoi, un stâlp acolo și driblează, iese prin alunecare Marius Căldăraru. Suntem în avantaj, deschidem pentru Bogdan Olteanu, pasă. Offside. Offside. Foarte stricți nemții, reprezentativ de corectitudinea sau strictețea lor în tot ceea ce fac. Nu e penalti, a fost semnat, a fost lăsat avantaj și a revenit la fault, cu toate că faultul s-a jucat repede, atenție și bine, Claudiu Muntean acolo a fost pe fază. Foarte bine s-a repliat acolo Matei până în apărare și a făcut efortul. Și el recuperează mingea. Bogdan Olteanu cu foarte bine Marian Pavel prin alunecare. Trece de alunecarea adversă și obține faultul, bate Bogdan. Matei deschide cu Ionus Păun, care recuperează mingea și este atacat din spate, nu-i spune nimeni nimic, trage, dar și fluier final, doamnelor și domnilor. Bucuroși că am trăit momentul acestui gol, chiar dacă pierdem, este ok. Important este că am participat, am dus la bun sfârșit aceste 3 meciuri de grupe din grupa morții. Am reușit să ne îndeplinim obiectivele primare. Rămâne să ne odihnim puțin mâine și vom avea meciurile de clasament deci de după grupe. Cum vă spuneam, nu am reușit să ne calificăm. Iată că au venit deja suporteri. Se încing grătarele. Nemții ne-au primit cu o grămadă de bunătăți culinare și aș vrea pe această cale încă o dată să le mulțumesc gazdelor noastre din Tönning, care ne-au primit foarte călduros și frumos. Ne-au ridicat steagul la hotelul unde locuim și este o chestie foarte frumoasă, o onoare și nu pot să rămâi indiferent de această primire. Salutăm adversarii, terminăm cu o bucurie, chiar dacă am pierdut, nu ne-am... Adică am crezut până la sfârșit și iată că Matei Bumbu a concretizat marcând acest gol frumos. Is it still on? Finish? Okay, thank you. Why you leave me like this, my friend? You tell me nothing. I said to record a little bit. No, it's okay. I wanted to record 2 seconds to say hello to my friend, but so he can turn the camera on me and say hello. And he left. Yeah, bravo. Tu ești ăla.
Yes, sir.